România. Am făcut check-in-ul, am luat boarding pass-urile până la Atena. Sperăm totul să meargă bine și să nu întârzie niciun avion. Da, avem transferul de la București, București-Atena. De timpul ăsta în București avem timp o oră să facem transferul. Gata? Primul pas. Ne îmbarcăm în avionul spre București. Cu moriști, avion cu moriști, da. Asta e avionul cu care mergem. Mergem, da. Un numititel. Cu morișcă, da. Moriști. Ne-am îmbarcat. Suntem într-un avion de la mic, de până într-o 100 de locuri. Da. Sperăm să ajungem cu bine. Și 24, 25, 4 pleacă măcar la 35, dar dacă de obicei face loc în avion, din câte știu până la București. Da, până aterizează, până... Avem timp să prindem celălalt avion. Da. Hola. Am reușit să prindem avionul spre Atena. Am avut 40 de minute la dispoziție. Am întârziat un pic, Da, cel de la Iași-București a întârziat. Dar ținând cont că suntem în Schengen, așa am coborât dintr-un avion, am intrat în altă destul de rapid. Avion mare. Suntem toți trei. Nu ne-am pierdut. Chiar dacă am mers repede, nu ne-am pierdut. Și totul e bine. Suntem la aeroport din Atena și așteptăm autobuzul X93 ca să ne ducă în Kifsos. Okay. De acolo luăm autobuzul spre aici. Ultimul autobuz ar trebui să fie la ora 9. La 9? La 9 seara și să ajungem undeva la 11 noaptea. Oho! Nici măcar nu știu unde ne lasă. De acolo ar trebui să ne învârtim de un taxi ceva care să ne ducă până sau o luăm pe jos. De la 12 noaptea, dacă nu ne plouă prea tare, ajungem și noi în barcă la noi. Aolea! Deschide poarta către marină. Ultima... Bună seara, bine ați venit la noi! Bună seara! Bine am ajuns în marină la ora 12 noaptea. După 12 ore de mers, am ajuns în marină. Ieri am ajuns la ora 11, nu, la ora 12 noaptea și primul lucru... Nu mă spune! Ce a făcut domnul capitan, a montat acest suport pentru monitor. Care și l-a proiectat singur și l-a printat singur el. Da, exact, și l-a printat de acasă, nu? Cu imprimanta 3D, care a noastră stă aici în cutie. Acum și o să trebuia să o desfacem, dar nu mai avea răbdare să vadă cum stă monitorul. Stați să vedeți cum stă. Uitați cum muncește pe două monitoare. Da. Și asta este suportul. Încă am mai tăiat din bare că nu era ok. L-a prins bine de barcă. Sperăm. Și sperăm să țină monitorul pe timpul sailing-ului. Ca să îndepărtăm coppercoat-ul, folosim un aparat care combină presiunea mare a apei cu un nisip fin abraziv. Este o metodă eficientă, dar suficient de blândă, încât să nu afecteze structura bărcii. Îndepărtarea stratului de coppercoat a fost o provocare serioasă. Am folosit un aparat de sablare și au fost necesare 5 zile pentru a curăța toate cele 7 straturi. A fost o muncă epuizantă. Mister, hai la masă. Mergem în oraș să popăm. Că doamna Tatiana lucrează la un restaurant
și spuneau că au miel la rotisor. Și acum vrem să vedem cât de bun este aici față de cel din Preveza. Ori prindem noi mielul, ori ne prinde ploaia din spate. Aoleu, nu e bună. Da, poate nu ne prinde pe noi. Asta zice așa, poate nu. Poate nu. Și asta astăzi după amiază a început să fie mai agitată. Dimineața era cald și frumos. Aha, și acum 25 de 9. Și bate un vânt rece, norișorii. Da, problema e cam rece. Cam rece. Aici totuși. la malul mării, că vezi, în oraș e cald. Da, posibil. Pace au înflorit. Ce superbe movul ăsta. E de în spate lămâi. Și aici cred că sunt portocali sau ceva. Ce interesant e mirosul. Da, e un miros super. Un miros de flori, asta n-am pus până am ajuns. În partea aia, un copac de portocal. Și aici mare. Aici e un pic mai dos, cum am intrat printre clădiri. Deja parcă e altfel vântul, nu mai simțim așa de tare. Aici nu este un oraș turistic, ci mai degrabă un loc autentic, unde simți viața grecilor de zi cu zi. Este calm, primitor și relaxant. Orașul Aigio simți o atmosferă autentică grecească, piețe umbrite de platani, cafenele locale și o promenadă de unde poți admira apusurile spectaculoase peste golful Corint. Și-a terminat barca de da capăr-căutul jos. Frumos acum. Urmează spălarea bărcii și pe urmă vopsitul. După ce am îndepărtat stratul de capăr-coat, am observat că cârma era destul de afectată, cu multe găurele vizibile la suprafață. Din fericire, băieții de la marină ne-au ajutat să remediem problema. Ne-au recomandat să aplicăm 2 straturi de epoxy, apoi grundul și vopseaua finală. Ne-am bucurat că problema nu era mai profundă. O da kilo cu mână de epoxy. O să dea 2 mâini. Arată mult mai bine. Să mai văd găurelele alea. Și barca a dat-o cu prime de 3 mâini. Am mai dat o mână de epoxy pe radar. Arată bine. Pe urmă trebuie să dea cu grund 4 mâini și cu vopsea final. Deja burta bărcii a fost dată cu o mână. A dat o mână de vopsea. Arată bine. Looks nice. Acum schimb ca să le vopsească și pe găurile astea. Și aici. Ce faci, Petric, acolo? Vizita anuală la locul meu secret. În spatele acestui dulap este locul meu secret în care îmi petrec nenumărate ore anual. Intime, doar eu și aceste cabluri minunate. Ce loc secret. Da, doar eu și aceste cabluri minunate care nu îmi fac probleme, dar încerc să mai îmbunătățim treburi, încercăm să debugărim probleme. Un control de rutină. Cam un control de rutină și o verificare la niște fire pe aici. Cam asta. Am simțit nevoia unui al doilea ventilator pe care domnul Todorel și cu mine le-a instalat cu o profesionalitate desăvârșită. Bravo. Aer condiționat ce ai acolo? Aparatul ăla? Ăsta se cheamă Replicator, Discovery's Replicator. Imprimanta noastră 3D, care am făcut tot posibilul să o aducem pe barcă. Mai producem, nu știu ce mai producem, vedem, uite, avem de refăcut o grămadă de chestii pe aici pe la barcă. Abia aștept să intru în acțiune. Petric montează zincul. Da, ăla arăta bine, da. Am zis că totul să-l schimb dacă
Dacă tot se poate schimba, am pus câte un șurub, mai strâng o leacă. Și după aia mai pun încă unul, ca să blocheze primul, știi? Ok. Să nu-și dea drumul din vibrații, din astea. Când pui două șuruburi unul peste altul, ele se blochează unul pe celălalt. Și nu mai iese. Tudor spală fenderele. E în regulă? Ce? Ai câteva, nu? După atâta muncă, merităm să ne oferim o pauză și să ieșim la o plimbare de relaxare. În plimbarea noastră am descoperit Panagia Tripiti, o biserică impresionantă, săpată adânc în stâncă, chiar deasupra portului. Un loc plin de liniște, cu o priveliște superbă asupra golfului Corint. Deosebit de frumos e apusul. Se duce acolo după deal. Frumos, frumos, frumos. Și pe aici e drumul nostru. Pentru încă vreo săptămână. După o perioadă de așteptare, am avut în sfârșit o seară cu vânt slab din nord, perfect pentru instalarea pânzelor. Acum, cu pânzele la bord, ne simțim tot mai aproape de lansare. Deși montarea acestora este un proces anevoios, de fiecare dată apar câteva provocări. Impellerul de la pompa de apă. Facem o revizie. Da, asta are 2 anișori și e venit vremea să fie schimbat. Așa, acum ar trebui să-l scoatem de aici. Curăț filtrul de apă care merge la water maker. Ah, ok. Și trebuie acum înainte de a porni, da, să-l spălăm, să curățăm o leacă că e un pic jegos, adevărat? Ah, ok. Și după aia să-l punem înapoi. Aici e camera motorului. Aici este inima bărcii. Inima E bărcii. una din inimi, că mai sunt două care le-am pus ieri. Motoarele bărcii. Asta se cheamă Iron Sail. Iron Sail. Da, pânza de fier. Avem și un stingător de incendiu aici. Da, din 1800. Nu mai fost schimbat? Nu, e expirat și problema e că îți ai acolo o chestie, o sticlă. Și ăla e, sticla aia se sparge din caz că e incendiu. Ah, ok. Și dă drumul la stingător, dar dacă mai are presiune sau nu, nu se știe. Băieții montează noua propelă, care se pliază, pentru o viteză mai bună la vele și un consum redus de combustibil. Am făcut un upgrade util pentru siguranța noastră. Am schimbat vechiul senzor de adâncime cu un forward scanner. Cu acest echipament sperăm să putem observa din timp obstacolele aflate sub apă, chiar înainte de a ajunge la ele cu chila. Cum te simți, Tania? Avem 30 de metri de lanț.
Da? Prima ridicare de lanț de anul ăsta? Ok. Suntem gata de plecare? Am plecat și astăzi, dacă s-ar putea. Încă un pic și plecăm. Discovery! Vopsirea bărcii este acum finalizată și arată foarte bine. Cu această vopsire sperăm să obținem performanțe excelente pe apă. Barca este pregătită de lansare. Am montat propelă nouă, am finalizat vopsirea, în interior am verificat fiecare detaliu. Suntem pregătiți să ieșim din nou pe mare. Cum ai tot? Ziua plecării. Cu tremur. Ziua plecării. Maica unde? Prima, vrea să intre prima în apă, nu? Vrei să intri? Cum e, Tania? E ok. Ăla mi-a spus ușor, ușor. Nu alerga. Catargul. Vibrații. Ești ok? Ai adrenalina aia în tine? Adrenalina e la maxim, după ce mă depărtez, totul bine. Totul bine, nu? Ok. Mă chesti un pic de vânt. După ce văd că se mișcă morișca, nu intră apa, pornește motorul. Da, toate sunt ok. Ok, acum începi manevra cu spatele. Tudor, ești în regulă? Palpitant. Palpitant, da. Cu spatele ce face? Împinge vântul. Merge propela. Văd că zâmbetul tău e cam... Am forțat. Ca forța. Zâmbet serios. Serios? Ok. Forțată. Un pic stresat. Atâta muncă, îți dai seama. Dai seama. Ești un pic emoționat. Vede că bate vântul din față. Din fața bărcii. Bate vântul. Mă apuc emoțiile când văd apa. De ce? Nu știu, așa... Înainte de lansarea completă, barca rămâne pe platformă pentru ultimele verificări. Este momentul în care ne asigurăm că nu există infiltrații de apă și că motorul, împreună cu noua elicie, funcționează corect.
Fiecare detaliu contează înainte să ne desprindem.